De 95 de specii care le găseam eu, în perioada 1940-1960, 10 au dispărut. Dar erau și cu celelalte 85 care mai sunt, că vreo 20 nu le mai găsesc. Și tot mergând, cum a fost și acum 4 ani pe Dunăre, din alea 85 care ar fi trebuit să le găsesc pe toată Dunărea, am mai găsit 26. Dar din care vreo 7 mai comunică și celelalte erau ieși acolo, pe 700 de kilometri de Dunăre, cu pescuit cu 3 echipe din 5 în 5 km. Situația este tragică, groaznică. Dacă există vreo organizație care țipă că ne pierdem o grămadă de specii, aproape toate de pești, suntem noi. Amenajarea și finalizarea cu aparaturi, cu dotări, cu mese, cu microscope, cu un proiector video și unde copiii care vin aici al mijlocul naturii cu atâtea obiective de cercetare, de dezvoltare și de apropiere de natură, să aibă aici posibilitatea să vadă în cadrul unor cursuri ținute de noi și profesori din rețeaua de școli și licee din Bucovina, care deja au venit pe aici de multe ori, inclusiv la campanii de împăduriri, primăvara, sau la vizitarea celorlalte rezervații din Bucovina, alături de noi ca traineri, deci să vină și să le sădim focul sacru pentru natură atunci când sunt mici. Avem multe să le arătăm, dar cel mai important lucru care trebuie să le arătăm este rezervația din spate. Și mi-am colțit de mult în gând, dacă eu am putut acum 53 de ani să-l conving pe tata și mai ales pe bunicul și bunica să-mi dea această pădure de 5 hectare, să o transform în rezervații, fiind un țânc mic, un copil mic și mergând cu bunicii de Sfânta Marie la Mănăstirea Rarău, trecând prin Codul Secular Frătioara, văzând ce frumoasă rezervație este la 15 km de noi, tot îi spuneam bunicului, bunicule, hai să facem și împăduricea de acasă rezervație, nu mi-o dai. M-am ținut de el de la 4-5 ani să facem și aici o mică rezervație. Și pe la 10 ani a zis, nu mai pas baceri, nu mai tai niciun bran, niciun fag, niciun alt arbore din... Ce-o dau ție să faci rezervații? Ceea ce s-a și întâmplat. Așa au trecut 53 de ani, de când aveam eu 10 ani până acum. Acum e o rezervație veritabilă. Aici sunt săpate cu un număr de 5 bazine, bazine în care se crește pești amenințați cu dispariția. O să fie crescute specii rare amenințate de pești, păstrăvi de mai multe specii, lostrița amenințată cu dispariția, lipanul amenințat cu dispariția. Prin sisteme recirculante vor utiliza energia solară și energia eoliană a unor turbine eoliene care vor fi instalate pe muchea dealului, acolo unde este vânt continuu. Aici se dorește a fi un modul de cercetare foarte eficient, prin care să propunem realizarea și unor brevete, tehnologii. Jos este acvacultura, aici este acvaponia, iar în spate este grădina în care apa uzată va lega plantele legumicului, arbuștii și arborii fructiferi și la fel ca și mai sus în grădina bunicii. Adică apa aia uzată, dar bogată în nitrați, deci și în săruri minerale eficiente pentru plante, va ajunge la sistemul radicular al arbuștilor și arborilor fructiferi sau arbori ornamentali, realizându-se practic cele 3 moduri de producție: acvaponie, acvacultură și permacultură.
E un modul experimental, un modul care când va fi finalizat va servi chiar și unor cursuri de instruire pentru copii, elevi și fermieri din zona montană care pot dezvolta astfel de sisteme, utilizând pentru recirculare toate formele de energie regenerabile. Și noi deja avem modulul de sistem fotovoltaic, a cărui invertor este chiar aici, panourile sunt aici pe una din construcții. Dorim să aducem și celălalt modul de producție de energie eoliană, aici pe dealuri din apropiere, modul de pompe geotermale, în așa fel încât acest model să poată fi replicat pentru a fi rentabil în așa zisa fermă bioeconomică montană sau, eu știu, fermă rentabilă din zona montană, din categorie economică numită modernă, acum blue economy, bioeconomie, dar care face o producție rentabilă de produse bio și de pește, și de legume, și de fructe. Atunci când amenințările sunt așa de mari și efectivele scad, trebuie să ai măsuri de reconstrucție ecologică, măsuri în care omul ajută speciile să-și refacă efectivele. Asta e filozofia Agbatera, asta e principalul nostru obiectiv.